Avem intrarea în apartament cu un hol, cu spațiu de depozitare pentru încălțăminte, urmat de camera de zi, un dulap cu spații de depozitare, canapea extensibilă, masă extensibilă, cu ieșire pe balcon din camera de zi, balcon care ține și pe bucătărie. Urmat de baie, deodată cu mașină de spălat, spații de depozitare, dotat cu cadă, cu geam cu aerisire naturală, urmat de bucătărie, frigider, cuptor cu microunde, cuptor, plită electrică, hotă incorporată, centrală proprie și ieșire pe balcon și din bucătărie.